ce mai cât, așa, lipsește ceva din casă. Nu găsesc lățișorul de la mami, îl știi tu, ăla frumos. Așa, da? Da, îl lipsește și eu știu sigur că l-am pus aici. De lățișor ce ai zis atunci? Normal că nu s-a prins. Mă știi pe mine așa? Da. Normal că nu s-a prins. Tot pe ea s-a dat vina. Pentru tine, eu fac tot posibilul ca să vă fie bine. Ți-am zis și rândul trecut că o să am grijă de tine. Am și o să am de fiecare dată. Vrei masa? Nu. A? Nu. Sigur? Sigur. Hai, aranjează și tu dormitorul ăla că vin la tine. Bine. Hai. Pa. Pa. Pă, bune, nu găsesc portofelul. Aveam aici în buzunar, jur. Ai, măi, tată, ce sunt schemele astea? Pe bune, cum mă, Dora, ce sunt scheme? Știu că am venit cu portofelul acasă. Nu e mult. Fă acolo câteva mii. Câteva mii? Eu. Ce faci tu mie? Dar ce vrei să spui, adică? Nu, doamna avocat, vă spun, inclusiv și fiica dumneavoastră, să nu credeți că cumva o bănuiesc. Cine a fost? Cine a... Las-o pe fiica mea. Te rog frumos, Luiza. Povestea de dragoste pe care vă propun să o urmăriți imediat este una atipică. Personajul central e o tânără de 19 ani care se îndrăgostește nebunește de un bărbat cu 14 ani mai în vârstă decât ea. Încă din intrigă ne atrage atenția pasiunea dintre ei. Doar că povestea ia o întorsătură de-a dreptul șocantă, ce implică inclusiv penalul. Pe ce drumuri periculoase se înscrie tânăra îndrăgostită în numele iubirii, nu vă mai dezvălui. Vă las pe dumneavoastră să aflați. Merită, vă asigur. Dora are 19 ani și este studentă la litere în anul întâi. Locuiește împreună cu părinții ei, Mihaela, avocată, și Tudor, contabil la o firmă. Nu cu mult timp în urmă, Dora s-a îndrăgostit lulea de Marian, în vârstă de 33 de ani. La 19 ani, Dora trăiește cu intensitate această poveste de dragoste, iar diferența de vârstă dintre ea și Marian nu a putut sta în calea sentimentelor sincere. Și pe plan familial totul este bine, relația Dorei cu părinții ei fiind una bazată pe încredere reciprocă. Până într-o zi. Ai iubire odată, ce faci, ce tot nu ești gata, ce păi tot cauți? Nu știu unde e, am vrut să-mi pun lănțișorul ăsta și e încălcit și nu pot, poate reușești tu. Dar nu-l găsesc pe ăla de la mama. Exact, vrei să le iei pe ăla neapărat. Păi ăla de aur de la mama, dar băi, dar nu știu. Caută-l bine, vezi pe unde l-ai pus, vezi prin geantă, vezi că ne întârziem, că uite-te ceasul. Păi da, întârzi, normal că întârzi, dar nu mi-explic, stai un pic, am descoperit ceva. Ce ai descoperit? Îmi lipsește ceva din casă. Cum să-l Dora, vino puțin. Da, tată. Dora. Auzi ce mai cât, că lipsește ceva din casă. Nu găsesc lățișorul de la mami, îl știi tu, ăla frumos. Așa, da? Da, îl lipsește și eu știu sigur că l-am pus aici. Păi și caută mai bine, nu știu, de ce mă întrebi pe mine? Păi asta am zis și eu, caută păi bine. Nu, dar știi tu ceva de el, că uite, hai să ne uităm, adică nu e. Nu e. Nu mai pune niciun lucru, hai să mergem. Asta, dar asta e încălcit, nu poți să... Aoleu! A fost cineva la noi în casă? Nu, logic. Eu sunt avocat. Și din cauza meseriei mele stau tot timpul cu teamă că poate cineva vrea să-mi facă rău. Nu pot să-i spun acum cine a fost la noi în casă și că l-am adus pe Marian. Altfel o să facă scandal sigur. Așa va afla și câți ani are și e în stare să nu mă mai lase afară. N-ai adus nicio prietenă, nicio colegă pe la noi? A venit cineva la noi în casă? Nu, tocmai ți-am zis că nu. Păi și atunci unde e asta, Dora? Ce s-a... Nu știu, ea oricum e foarte zăpăcită și își pierde tot. Hai, vezi cum vorbești cu mama ta, da? Hai, nu zice asta, că știi că... Mă acuză pe mine? Dar unde poate să fie? Adică nu înțeleg. Stăm acum să... Păi stai Dora, puțin, zi, că... Dora, dacă ai ceva de spus, zi. Te-am spus că nu mă-i tată! Vai de mine, deci nu pot să cred, dar cum să dispară lănțișorul? Eu nu l-am pierdut, știu sigur că l-a... Mă, te-ai uitat bine pe aici, sigură că l-a pus acolo, bineînțeles. De... E spartă ăsta, sertarul, e pân ceva... Pân mânușă, pân geantă, l-ai lăsat pe la birou, din întâmplare. N-are cum, nu există. Ia să văd, poate e sub ăsta aici, ia vezi tu. Uite, poate e sub îmbinarea acolo, ia ce vezi. Ce sub îmbinare? Aici, ce să caute acolo? Că e subțire, adică...
Deci nu înțeleg. Dora, la tupă aici, vag. Cum să dispară lucruri? Noi, cred că trebuie să punem o cameră de luat vederi. Cine intră? A, nu iese pe aici. Până la urmă, văd că da, dacă încep să dispară lucruri din casă, da, n-avem ce faci. Mamă, tata, asta e bună, pe bune. Cum să băgați camere? Asta e o schemă să aflați voi dacă sunt eu cu cineva sau... Ce scheme? Despre ce scheme vorbești? Păi cum Dora, să... Dora, mă sună de precauție, Dora. Uite, încep să dispară lucruri din casă. Păi bun, și mă acuzați pe mine? Pe mine mă interesează. Păi, sau cine? Le-am luat noi? Păi nu știu și le-a pierdut. O iubesc pe fiimea ca pe ochii din cap. Da, e un pic cam naivă. La 19 ani crede că tot ce zboară se mănâncă. Până n-ai probe, nu trebuie să acuzi. Sau cel puțin așa m-a învățat pe mine mama. Dora, uite cum stă treaba. Prietenii din ziua de azi nu sunt ceea ce par. Ai tu grijă pe cine bagi în casă sau cu cine te înhăitezi, da? Te rog frumos, că uite ce se întâmplă. Să dăm de chestii de-astea. Cine știe ce mai dispare de prin casă? Uite, o să mă întorc și să caut în toată casa. Răscolesc toată casa. Dar eu mi-amintesc foarte bine că eu acolo l-am pus. Bine, hai, lasă, hai să mergem. Dar mă rog, vedem. Sper că înțeles. Bine, ne vedem. Te pup, pa, pa. Te pup, serviciu ușor. Problematică situație. Este cel puțin ciudat faptul că din casă dispar lucruri de valoare. Doar că Dora nu pare afectată de situația creată, deși nu înțelegem de ce ea evită să-l aducă în discuție pe Marian. Se ferește de părinții ei pentru prima oară. Oare de ce? Oh, oh, oh. Bună! Ce cosmă? Marian e vecinul de deasupra. S-a mutat de curând. De când l-am văzut, mi-a plăcut de el. Eu știu o vorbă. Nu e bine să te legi la cap cu puști aici. Da, eu am un plan mare cu ea. Ți-am adus ceva dulce, vrei? Mă, fată, mă, ce-i, mă? Mă, ne vede care-i fac aici, mă? Ți-am adus o gogoașă. Lasă gogoașa, mi-o dai tu mai târziu. Hai de gust, da. Ce n-ai bătut îmbrăcat așa? Nu-ți place? Ba da, dar n-am timp de tine acum. Haide, dă-i drumul, coboară și vin eu la tine. Du-te, faci tu o cafea, aranjează-te și vin la tine. Știi că cotoranța asta, dacă o să ne vadă, le-au de belea. N-am plătit de întreținere, n-am plătit nimic, n-am bani. Ha? Și nu vrei niciuna? Ba da, vreau una. Da, am numai fluturi în stomac când îl văd. Asta e realitatea. E îndrăgostită de mine, Lulea. Vine la mine, îmi dă mesaje, mi-aduce gogoșele. I-am pus capac. Auzi, mai cât ai casă? Nu. A? Nu. Sigur? Sigur. Hai, aranjează și tu dormitorul ăla că vin la tine. Bine. Hai. Pa. Marian nu este doar vecinul Dorei, ci și bărbatul de care tânăra s-a îndrăgostit nebunește. De aici și răsfățul de care acesta are parte, dar în mare secret, departe de ochii vecinilor. De la gogoșelele din pragul ușii, Marian îi întoarce Dorei vizita, moment în care are parte de o surpriză... plăcută. Intră! Intră! Bună! Mamă, ce mă cu tine îmbrăcat așa? Îți place? Păi, mă, tu ești copilul, mă, ce te îmbraci așa? Cine te învăța să te îmbraci așa? Haide, intră, ce faci? Haide, păi, îți place? Păi, mamă! Ba da, îmi place! Sunt îndrăgostită Lulea de Marian. Deci mă gândesc în fiecare dimineață la el, mă culc cu gândul la el, aș face orice pentru el. Eu nu pot să fiu acuzat de nimic. Ea trage de mine. Nu eu de ea. Și până la urmă pot eu să zic nu? Ha, mă nenorocești. Sigur ai 18 ani? Am 19 chiar. Mă, sigur? 100%. Ce dulce ești. Hai, doamne. Ia zi-mi. Sigur mai că ta... Da, e acasă? Ți-am zis că e plecată. Mă. Are un proces la Timișoara. Așa. Și va sta mult timp, crede-mă. Aha. E sigur că nu are camere pe aici, nu o să ne vadă? Stai că tu. Vine târziu și el și oricum știi că oricum mă fac pe degete. Da? Da. Și tu ești pregătită pentru mine așa în halul ăsta? Normal. Ți-am zis că sunt. Da? Da. Ia dă-mi. I-am zis odată, nu, i-am zis de două ori, i-am zis de trei, dar nu pot să-l mai amân. Pentru că până la urmă se va duce la alta și chiar nu vreau să risc să-l pierd. Când am văzut-o prima dată, am crezut că o să am de furcă cu ea. Până ajung în pat. Dar acum am văzut că e chiar tupeistă, nu glumă. Știi că e important prima dată, da? Normal că știu. Normal că știu. E sigură că vrei? Sunt sigură, ți-am zis. Vreau să fii primul bărbat din viața mea. Aha. Buletinul ai pe lângă tine?
Dar de ce-ți trebuie buletin? Ai nevoie de el? Înțelege-mă că mi-e frică dacă aude mătă, mă bagă la pușcărie. Ți-am zis că am 19 ani și fac ce vreau cu viața mea. Da, așa sunteți voi astea mici. Da. Faceți ce vreți cu viața voastră, nu? Da. Aha. Mi-a zis că mă tăi avocat și na, mie-mi e frică și de-aia trebuie să fiu atent la orice pas cu tine. Lasă-mă mai fi tu atent, că sunt eu atentă. Da, atentă, e sigură? Foarte sigură. Ești o copilă și nu știi cu ce se mănâncă viața. Eu nu cred. Poate lui e frică de mama. Da, mie nu mie. Ea obține ceea ce vrea și eu obțin ceea ce vreau eu. Ești pornită pe mine, da? Ai observat și tu, nu-i așa? În halul ăsta, pe și eu sunt pornit pe tine. Și eu sunt pornit pe tine. Și în cazul ăsta? Și tăi că tu? Vreau să mă asigur că n-avem nicio problemă, da? Ți-am zis că e plecat. Și oricum, eu îl fac pe degete. Sunt fata lui tata, ai uitat? Da, fata lui tata. Da. Am înțeles. Relația celor doi, până acum mai mult platonică, trece la următorul nivel. Dora se lasă învăluită de fiorul dragostei în brațele celui de care este îndrăgostită și pentru care diferența de vârstă nu este un impediment, ci dimpotrivă, un atu. În felul acesta, prioritățile din viața Dorei se schimbă și facultatea rămâne suspendată undeva în plan secund, lucru observat și de colega ei. Ne-am gândit să mai dăm și noi pe la facultate. Oligi, bună, ce bună, faci? Ce, foarte bine, tu? Uite ce se fac, am venit și eu la facultate. Mai bine, mă gândeam că nu o să mai dai. Păi mă, Oligi, mi-ai promis că îmi dai cursurile alea, ce faci? Te-am sunat și ieri, te-am căutat, ți-am dat mesaj și îmi dai sim, ce e asta? Păi stai un pic, nu mai vii de câteva săptămâni la facultate, nu te mai gândești tu să mai treci anul? Exagerez, pe bune, n-am venit de câteva zile. Câteva zile? Sunt câteva săptămâni. Profii nici măcar nu te mai cunosc. Ai, mă, Ligi, și tu acum pe bune? Zici că ești mama pe bune. Măi, cine-i băiatul ăla? Unde l-ai cunoscut? Ți-a furat mințile. Exagerez, pe bune. Sunt prietena Dorei, din generală. Am ales că amândouă să mergem la litere. Dar n-am crezut că o să-i fac eu toată treaba. Eu știu că dacă nu mă văd cu Marian în fiecare zi așa cum își dorește, sigur se va duce la alta, iar eu chiar nu-mi doresc lucrul acesta. Mă, dar credeam că suntem prietene, pe bune. Suntem prietene, dar... Zi-mi și mie, cine e băiatul acela? Prietenele se ajută. Ai uitat? Se ajută. Dar ar trebui să mai treci și pe la facultate. Vrei să treci anul? Mă, vrei să-l pierzi? Nu, Ligi, ascultă-mă. Tu, dacă ți-ai găsi fericirea, te-ai mai gândit la facultate pe bune acum? M-aș mai gândi, că e pentru viitorul meu. Așa că te rog să te gândești mai bine. Și ia zi-mi, cine-i băiatul ăsta? De ți-au furat mințile. N-am cum să-ți spun, pe bune. De ce? De ce ești așa misterioasă? De ce mereu de ce ascunzi de mine chestia asta? Suntem prietene. Mă, suntem prietene, dar nu pot să spun chiar tot. Deci n-am cum. Pe bune, înțelege-mă, te rog. Ajută-mă și de data asta și promit că nu-ți mai cer nimic niciodată, te rog. Spune-mi și de data asta. Spune-mi cine îți dau astea să le selectezi. Dar spune-mi cine e băiatul ăsta. Că... Dar n-am cum, ți-am explicat că n-am cum să-ți spun. De ce insiști? De ce nu poți să-mi spui? Aș vrea să-i spun Ligiei despre Marian, dar nu pot să fac asta, pentru că e clar că m-ar judeca. Și doi, sigur, i-ar spune lui mama. Am fost cele mai bune prietene, dar până ai intervenit în viața ei, Marian. Nu pot, efectiv nu pot. E cumva un bărbat însurat? Nu te privește pe tine, pe bune, acum. Ce întrebare e asta? De-aia nu trebuie niciodată pe la facultate. Măi, Ligi, tu nu mă înțelegi deloc. Efectiv, nu mă înțelegi. Ți-am spus că nu pot să trec. Nu pot. Vreau să stau cu el. Îl iubesc. E clar că băiatul ăsta i-a sucit mințile. Dacă nu-și revine, va pierde anul. Da, așa e adevărat. În ultima perioadă n-am mai dat pe la facultate. Dar vreau să stau cu Marian. Chiar nu pot să-mi permit să-l pierd. Îl iubesc prea mult. Nu îți spun. Înțelegi sau nu înțelegi? Bine, atunci nu să mă ajungi nimic. Nu te voi mai ajuta cu absolut nimic. Cu mine ai încheiat-o. Secretele despre Marian intervin în relația de prietenie dintre Dora și Ligia. Dar cel mai grav este că, din cauza absențelor, Dora își pune în pericol promovarea anului. Intră. Te așteptam. Da, hai. Dar pentru iubire și din teama de a-l pierde pe Marian, Dora pare dispusă să riște orice.
vagina mea. Ia zi, s-a prins maică ta de ceva? Nu, normal că nu s-a prins. Sigur? Normal că nu s-a prins. Ia zi, dai că tu unde e? E plecat. E plecat, nu? Uh-huh. Și tu mă aștepți pe mine, așa? Oh, ce dor mi-a fost de tine. Mai mi-ai făcut și mie rost de ceva? Ce? Ce? Nu știi? Pică ca musca la miere. Eu ce să-i fac? Să nu profiți. Dă-i lănțișor, ce a zis atunci? Normal că nu s-a prins. Tot pe ea s-a dat vina. Am înțeles. De ce? Ce a zis? Păi am zis că e împrăștiată, că și le pierde mereu. Da? Și? Până la urmă? Până la urmă, tot a fost bine. Da? Am înțeles. Trebuie să măresc miza, că, na, cu 2000, 3000 nu fac mare lucru. Aș mai avea nevoie de niște bani. Alții? Da. Crezi că poți să-mi faci rost? Păi nu știu, acum așa imediat. Dora, tata, ești acasă? Da, tati, da, vin acum. Vezi că nu stau mult, că am ceva treabă. Eu nu pot să fiu prins. Dacă se află cine sunt, nici nu vreau să mă gândesc ce pățesc. Mă schimb și vin, du-te în bucătărie. Hai că t-ai acasă? Nu, nu. Deci eu eram sigură că tata până diseară nu se întoarce acasă. Eu ce fac dacă mă prinde cu el? Vrei să-ți fac ceva de mâncare? Da, da, te rog, da. Stai, Nu am unde să mă duc aici. Intră și taci. Maică-sa e șmecheră și ar fi în stare de orice. Trebuie să văd cum fac să fug din casa asta mai repede. Hai că vreau și eu să mănânc ceva, să fac și ție repede și după aia mă duc unde am treabă, da? Bine, te iubesc. Bine. Nu, pe cum să mă bag aici? Nu te taci, că-ți fac eu simt când să pleci. Haide, repede. Vine cu tati, stai că mă îmbrac imediat, da? Ai fost la facultate azi? Da, de asta spun că mă schimbam, tocmai ce am ajuns. A, bine, ok. Începe să se contureze tot mai mult influența nu tocmai benefică pe care o are Marian asupra Dorei. Minciunile și secretele pun stăpânire pe viața tinerei, alunecând încet, dar sigur, pe o pantă nedorită și riscantă. Dora, hai că-ți fac paste. De care vrei, carbonara sau d-alea cu sos? Bună, tati, ce Bun. Faci? Bine, tu ce faci? Bine, mi-a fost dor de tine. Dar ce-i cu... Ce vrei tu? Ia zic, că ți-e dor numai când ai un interes ceva. Exagerezi și tu știi că te iubesc. Da. Ia zic, ce... Mă opresc, o fi focul zi. Ce faci, ești bine? Da, sunt bine. Uite, de la serviciu și am trecut un pic pe acasă. Și eu la facultate. Da? Da, examene, da. Nebunii din astea. Nu mai avem paste? Nu știu, uite-te acolo. Așa, zi că te ascult. Așa, și am și eu o problemă. Ce problemă ai? Păi știi că ăștia la facultate tot au nebunii profesori ăștia că vor să le cumpărăm cărțile, că avem nevoie de ele la examen, că ne dă examen din ele. Așa. Și trebuie și mie niște bani să-mi iau câteva cărți. Bă, deci mai nebunit cu bani. În fiecare zi bani. Am notat că e pentru cărți. Nu, tu ai zis că trebuie să învăț, că să fiu fată silitoare, să... Păi da, dar nu ai luat la începutul anului cărți, acum iar... Păi nu le-au scos pe toate atunci de la început. Nu știi că unele-s la tipărire, altele-s la... Bine, și câți bani ai nevoie? Păi vreo 300 de lei. 300 de lei, mai omorât. Ieri azi 300, ieri 300, ieri alaltă 500. Încerc mie, cel lui maică ta, de unde? Nu ne dau bani afară din casă. Păi uite, știu, stăm în apartament, nu stăm în vilă. Da, mai tati, înțeleg, dar știi că-mi trebuie cărți, adică nu știu cer pentru altceva. Ai văzut că îmi iau un ruj odată la o lună. Pe bune. Eu îi fac lui fiică mea toate poftele. Niciodată nu i-am zis nu la nimic. E normal să-i dau, doar e fii mea, nu? Dacă Mariana are nevoie de bani, nu trebuie să fac într-un fel să-l ajut? De la tata, de la mama, văd eu cum fac rost. Păi doar asta. Păi deci eu nu-mi găsesc portofelul, fată. Ai mă, tată, cum să nu-ți găsesc? Deci, pe bune, nu găsesc portofelul, aveam aici în buzunar, îți jur. Ai mă, tată, ce sunt schemele astea? Pe bune, cum mă, Dora, ce sunt scheme? Știu că am venit cu portofelul acasă. Zi dacă nu vrei să-mi dai și aia e, ies, plec și mă duc și o rog pe mama. Nu-mi spune că nu-ți găsești portofelul, că nu te cred.
Doar de ce am avut portofelul, că m-am făcut plinul la mașină, am mâncat la prânz. Deci, crede-mă că aveam portofelul, că am venit cu portofelul acasă, că n-am înnebunit. Ai căutat bine toate? Da, nu e, uite, nu e niciun buzunar, era aici, la buzunarul, că aici știu că l-am pus. Deci așa ceva nu mi s-a întâmplat niciodată. N-am pierdut nimic în 45 de ani de viață, nici măcar cheile de la casă. Cum să pierd portofelul? Normal, eram sigură că faci așa. Când e să-i cer și eu, mereu e strâns la pungă. Parcă zici că e chitros. Păi... aveam lângă bani, aveam acte, aveam permisul, aveam buletinul, aveam carduri, cardul de la bancă, tu înțelegi? Calmează-te și gândește-te ce ai făcut cu el. Oh. Calmează-te! Dora, știu sigur că aveam portofelul în geacă. Ce se întâmplă? Poate ți-a căzut, nu știu. Sunt la bancă să închidă... Ai, mă, tată, pe bune, îți ceri și o dată și nu, nici atunci pierzi portofelul. Alo, bună ziua, da, bună ziua. Vreau să anunț și eu, vă rog, să blocheze un card. Dar nu știu ce s-a întâmplat, mi-a fost furat portofelul, mi-a dispărut, nu mai găsesc portofelul, vreau să blochez și eu un card, da? Nu e vorba neapărat de bani, mă rog, vorba și de bani, că aveam 2000 de lei acolo. E vorba de acte, de permis, de buletin, de alergături, carduri și toate alea. Nu este pentru prima oară când dispar lucruri în mod misterios, însă de la un lanț de aur până la un portofel cu bani cash și carduri este cale lungă, nu-i așa? Păi, măi, ce faci, mă? Ce faci, mă? Bine, tu ce faci? Mamă, ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă, așa îmbrăcată, mă, regina mea? Ce să faci? Ce faci? Bine, am venit la tine, că mi-a fost dor de tine. Te-a fost ție dor de mine? Da. Ui, da. Doamne. Eu, ai înghețat de tot. Da. Ia zi. Uite, m-am grăbit puțin. Așa? Că mi-era să nu mă vadă vecin pe aici, să ne prindă, să ne spună cuiva. Nu, nimeni să nu știu. Da, și... Zi. Am ceva pentru tine. Ce, mă? Nu, ce ai? Ce-i ceva? Ce pentru mine. Ce-ai tu, Mamă, regina mea. Ia uite ce am aici. Toți pentru ce tine. Mai ești? Sunt pentru tine, nu ți-am promis? Cât ești? 2000. S-au schimbat vremurile. Acum femeile plătesc bărbații. Și dacă tot m-a plătit bine, înseamnă că merit. Fac orice pentru Marian, pentru că îl iubesc din tot sufletul meu. Și sunt în stare de orice pentru binele lui. 2000, mă? Păi da. Păi da, mă, regina mea, 2000, da, știi cum e. Eu am 600 de lei pe zi de consum, da, tu mă salvezi doar pentru 3 zile. Ce pot să fac eu cu 2000 de lei? Păi atât am putut să fac rost. Da, mă, dar 2000 de lei nu mi-ajung, deci nici nu pot să mă vin să mă mai văd cu tine. Pentru că eu trebuie să umblu să fac alții, regina mea. Și tu trebuie să-mi aduci mie ca eu să fiu lângă tine. Atât am putut să fac rost, mi-era... Teamă, ce vrei să teamă fac? De cine, mă? De cine, mă, ne zi, mă, tu că mama ta e mare, barosană și are și... Ba da, dar totuși... Totuși ce? N-ai zis tu că nu e ok să afle? N-ai zis tu că trebuie să stăm... Păi și pe ăștia i-ai luat din casă? Păi de unde crezi? Aha, și în altă parte nu am mai găsit... Păi unde vrei un să cercel, găsesc? Un cercel, un lănțișor, oaia... Am luat aproape tot, vrei să o gândesc de tot? Hai, mă, cum bagă seama, mă? Iubire. Are regina mea. Are, mă, are. Bine, o să mă mai gândesc de unde să mai fac rost ce vrei să fac acum. Ți-am zis, mie nu mi-ajung banii ăia. Și eu rămân pentru tine pe loc, pentru inima ta. Te cred, dar ce vrei să fac? Dau și eu din coate, din mâini. Eu trebuie să risc să fac bani mai mulți cu munca mea și după nu mai am timp de tine. Și eu vreau să fiu cu tine. Vreau să fiu cu tine. Dar ți-am promis că te ajut. Tot ce vreau e să-mi iau banii înapoi. Și dacă se mai lasă ceva și la așternut, e în favoarea mea. E un om tare bun. Are două joburi. E foarte muncitor și se sacrifică în fiecare zi pentru familia lui. Nu era normal să-l ajut și eu dacă tot fac parte din viața lui acum? Ți-am promis că te ajut. Dacă ți-am promis. Am înțeles. Acum mai dăm și mie puțin timp, ce vrei să fac? Da. Să bată așa din palme? Da, auzi? Da. Nu ziceai tu că maică ta... Are firmă? Ba da. Așa. Și... ea n-are bani în firmă? Ba da, de ce? Aha, vezi?
Mă gândesc eu că n-am. Poate acolo la firmă poți să faci rost de mai mulți. Păi cum adică să fac rost de mai mulți bani de la firmă? Uite așa, te duci tu după amiază, după așa. Ce pleacă clientela și așa. poate găsești bani mai mulți și suntem și noi mai liniștiți un timp. Păi vrei să fur de la firmă de la mama? Să fur de la firmă de la... Ești copilul ei, n-ai cum să furi. Păi dacă mă copilul prinde... nu fură de la părinți. Ia, doar ei. Mi-e frică dacă mă prinde. Regina mea, ce ai, mă? Dar mi-e frică. Mă. Ai ți-e frică acum? De asta îmi place mie, să ies cu puștoace de-astea, 18-19 ani. Le manipulez cum vreau eu. Și îmi place. Marian mi-a povestit despre viața lui. Mi-a povestit că mama lui a suferit un accident de mașină și că face kinetoterapie. Și era normal să-l ajut. Zi. Mai mi-a trecut puțin. Vezi? Dacă te duci și tu, doar te uiți. Nu e mult. Acolo câteva mii. Câteva mii? De euro. Ce faci tu mie? Da, dar faci pentru mine și pentru tine, pentru nimeni altcineva. M-ai înțeles? Hai, nu mai fi supărăcioasă. Nu mai sta stresată. Bine. Ai înțeles? Da. Faci asta pentru mine? Da. Da? E sigură? Sigură. Și eu o să fac pentru tine orice. Doar ți-am zis că te iubesc. Știu și eu te iubesc, că de-aia fac ce fac. Abia aștept. Să nu pleci, să nu te prind că pleci. Nu, mă, nu. De plecat vedem ce facem, dar dacă tu mă ajuți, nu. Nu, nu. Fac tot posibilul să fie nu. Însă, dacă vine momentul de... Ce s-a întâmplat? Băi, du-te, ușor. Stai, că de vede. Stai. Hai, du-te acum. Stai. De unde a apărut, bă, frate? Nu știu. Ți-am zis că ne vedem. Hai, du-te, ne vedem. Pa. Marian profită cu nerușinare de naivitatea Dorei, care, îndrăgostită fiind, ajunge inclusiv să-și fure părinții din dorința de a păstra vie flacăra unei iubiri care, de fapt, nu există din partea lui Marian, singurul lui scop fiind banii, un motiv suficient și necesar pentru el ca să rămână în anonimat față de familia Dorei. Mami, stai! Mi s-a părut mie că te-am văzut pe tine, ce? Ce faci, iubita? Bine. Cine era în mașină? O colegă de facultate. Era o colegă? Mie mi s-a vrut că am văzut un bărbat. Da, măi, mami, o colegă. Era colega aia mea, Ligia. Știi că ți-am povestit de ea. Prietena mea. Și are mașina aia? Da. Și? De ce l-ai invitat-o în casă? Stai și voi așa în parcare? Cum? Se grăbea, măi, mami, mă. Se grăbea că vrea niște cursuri, că iar a lipsit, evident, și că să le seroxeze. Și păi și tu ce ești? Fata aia bună samaritană care să cera cursuri, ia notițele, le dă la toată lumea? Păi da, măi, mami, dar suntem prieteni, știi cum e. Prietenii te ajut, nu? Da, de ce absentează? De ce nu vine? Ce se întâmplă? S-a îndrăgostit și ea acum, vrei să zic sincer. Păi stai un pic, voi vă acoperiți una pe alta? Da. Păi, adică, faci și tu așa, adică? Nu, adică eu o acopăr pe ea. Ea sper. Pe mine nu, de ce să mă acopere pe mine? Sper că nu faceți cu schimbul. Nu, măi, mami, măi, eu merg în fiecare zi. Știi foarte bine, mă vezi când plec la facultate. Da, păi te văd, dar ce prietenă e asta? Mie nu se pare corect ce face. O ajut și eu acum, ce vrei să fac? O mai trec. Nu mai fi tot atât de înțelegătoare. Știi că uneori nu trebuie să ajungi în situații din astea. Se întâmplă des? Nu! Nu. Nu. Mai grijă. Hai că e frig, hai în casă. Hai. Minciuna se pare că a devenit o a doua natură pentru Dora. Cel puțin asta denotă lejeritatea cu care ea își minte mama, care la rândul ei nici nu bănuiește ce ascunde fiica ei dincolo de aparențe. Ce faci, mă, prințesă, mă, reginuța mea, să te pup. Ia uite ce ți-am luat. Îți place? Da! Îți place? Da, ia, tău! Ce faci tu, regină mea, tu? Sunt niște bani, să știți, eu... Deci nu vreau să-mi pierd serviciu, credeți-mă, deci eu vă spun sincer. Te cred, nu te cunoști de atâta timp, lucrez la dumneavoastră, deci dumneavoastră să înțelegi situația. Dar să nu te gândești că eu cred că tu ai luat sau ceva, nu? Nu e vorba de asta. O să oprim acum investigația.
Cum să o primim? Am aflat. Este foarte bine. Vă mulțumesc. Păi ne-ați băgat în viteză așa, dar ne-am dat peste cap ca să găsim vinovatul? E un copil, după cum ați văzut și dumneavoastră. De și ce nu... m-am mai angajat dacă știam că e vinovat de la început? De ce mai sunteți apărare? Fii atent. Nu mai am timp de cazul ăsta. S-a terminat timp cazul. De la început. 5 ani trec repede. 5 ani trec repede. Marian este un bărbat matur și învăluit în mister, fără un trecut clar și cu o identitate incertă, ascuns de privirile celor din jur, dar cu o sete de bani câștigați prin excrocherie sentimentală, el apare într-un parc, grăbit parcă să se întâlnească cu cineva. Dar oare cu cine? Regina mea, regina mea! Prințesa mea! Ia uite cine vine! Ce puși, mă, prințesă, mă, reginuța mea! Să te pup! Ia uite ce ți-am luat! Îți place? Da! Îți place? Da, ia tău! Da, ce faci tu, regina mea? Cum a fost testul la mate? A fost bun! Da? Da! Cu ce notă ai luat? FB! Foarte bine! Cum FB? Nu, să iei foarte bine de aici înainte, da? Regina mea frumoasă! Doamne! Tu ce faci? Hai să vorbim. Da? Victor. Ai grijă să nu cazi, da? Da. Așa, regina mea. Pa! Ce faci, mă? Cum ești? Marian, nu știu să nu mă fată copilul ăla, nu mai știu. Am fost la el, a fost îngrozitor. N-a vrut să mă vadă, nu mă primește, nu știu ce să mai fac. Nu pot, nu am numai cânturi negre și... Nu te pierde. Marian este fratele soțului meu. De când a intrat soțul meu în închisoare, doar el ne întreține. El are grijă de mine și de copilul meu. Am devenit stâlpul familiei. Cumnata mea trage de mine, părinții mei trag de mine, asta e. Trebuie să am grijă de ei, că altcineva n-ar avea. Nu te pierde, ți-am zis. Deci nu mai avea gânduri dintre astea. Eu sunt lângă tine, sunt lângă copil. Maria, trebuie să înțelegi, am fost acolo, n-a vrut să mă primească, gândește-te. M-a întors înapoi și pachetul n-a vrut să-l ia. Nu știu... Nici nu vreau să mai audă de noi, nu știu ce se întâmplă și mi-e frică. Știi la ce mă gândesc? Mă gândesc că nu mai printre criminali, nu mai printre tâlhari, nu mai printre oameni care au făcut mură. Stai liniștită, nu te mai gândi la asta. O să-i fie bine, o să vezi. Timpul ăsta cât e, o să-l trecem cu bine cu toții. Eu sunt lângă voi. Ce pot să zic? Dar tu te gândești că sunt 5 ani, cum o să rezist eu în halul ăsta? Cum o să fac el față la presiunea din... Alina, tu în ăștia 5 ani trebuie să fii, cum să zic, femeie pe capul tău. Să nu deraiezi, să ai grijă de tine, de fată. Că el cât stă închis acolo, asta e. El se descurcă, e bărbat până la urmă. Ce să faci? Și ce să facem? Nu știu. Sunt obligată să-mi min copilul. Cum aș putea eu să-i spun unui copil de doar 9 ani că tatăl ei este în închisoare? N-am cum. Dacă mama Dorei s-ar fi implicat mai mult, sigur l-ar fi scos pe fratele meu din pușcărie și n-am fi ajuns în situația asta. Deci eu ți-am zis destul de clar, pentru ea, pentru tine, eu fac tot posibilul ca să vă fie bine. Ți-am zis și rândul trecut că o să am grijă de tine, am și o să am de fiecare dată. Tu ești cumnata mea. Îți mulțumesc că tu știi cât e de greu, dar numai... Nu mai pot să dorm nopțile și copilul mă întreabă de el și nu știu cum să-i mai ascund. Am aveam o cartelă în casă și am sunat pe ea ca să nu audă nimic, să zică că nu răspunde la telefon, că e ocupat, că e la muncă. Bine ai făcut. Încearcă tot timpul ăsta până ea o să înțeleagă cât de cât. Sau fac să creadă că el e bine. Că nu trebuie să o terorizăm pe ea cu gânduri de acu de mică. Suntem norocoși cu tine lângă noi, dar... Alina, ți-am zis, pentru tine și pentru fată eu răspund de orice s-ar întâmpla pe lumea asta, eu răspund. Ți-am zis, pentru tine fac orice. Sunteți familia mea, eu răspund de voi. Eu răspund. Sunt îngrijorată. Tot timpul vine cu bani. Astăzi 2.000, 3.000, odată de-a dat și 5.000. De unde o face rost, nu știu. Sper că nu face vreo prostie. Tot ce fac acum, eu nu vreau să mă răzbun. Vreau să fac dreptate singur. N-am încotro, m-am înhămat la chestia asta și o să-l răzbun. V-am spus că o să-l răzbun. Pentru că e fratele meu, e sângele meu. El are încredere în mine. Incredibil, Marian, incredibil. Și tu, să trece. Și tu trebuie să ai încredere în mine. Ai înțeles?
dintr-o dată lucrurile încep să prindă contur. Mihaela pare că este o cunoștință mai veche de-a lui Marian și a fratelui acestuia, care a fost condamnat și acum se află în închisoare. Cât despre banii sustrași de Dora de la părinții ei, ajung de fapt la Alina și la fetița acesteia. Intriga aparent banală a acestei lecții de viață a escaladat și ne-a dezvăluit un scenariu atent urzit de Marian, care hotărât să-și urmărească scopul final, perpetuează o falsă poveste de dragoste, a cărei victimă centrală este Dora. Da, domnul Pătrașcu, da, păi asta voiam să vă comunic. Mami! Că... Iubita, stai un pic. Domnul Pătrașcu, voiam să vă spun că, da, am discutat cu domnul judecător. Mami! Și... Mami, îmi dai și mie niște bani? Iubita, sunt la telefon cu cineva foarte important. Mami, cine e mai important ca mine? Iubita, așteaptă-mă o clipă. Am revenit, da. Trebuie schimbată, trebuie amânată data procesului. Dora, o clipă, revin acum, mă scuzați. E ceva foarte presat la mine în birou și trebuie să mă ocup. O secundă, vă rog. Trebuie niște bani pentru facultate. Ce vrei? Mami, câți bani? Așa face fiimea tot timpul. Nu contează cu cine sunt, dacă sunt ocupată, vine, dă buzna și cere bani. Tot timpul îmi cer bani. Sunt cu un client, dar nu pot să mă... 300 de lei, 300 de lei. Niște cărți, ce vrei? Acum niște profesori vor să le cumpărăm cărțile. Vrei să trec 300 sau de lei? Da. Mai nemunit. Nu mai interveni așa aiurea peste mine. Te rog frumos, ai și tu 300, da? Da, 300. Recunosc că eu am învățat-o așa, dar nici nu pot să-i spun nu, că doar e copilul meu. Da, 300, 500, 800. Trebuie să strâng cumva să-l ajut. Hai, dă și mie mai mult, că mai iau și o bluză, ceva. Hai, mami, te rog eu, hai. Hai că sunt singurul tău copil. Hai, 500, ok. Da, 500 și, te rog, 100. 100, te rog. Vorbim acasă. Mi-ai cerut 300 și ți-am dat 5. Haide. Nu mai pot să vorbesc. Bine, uf. Niciodată nu pot să mă înțeleg cu tine. Hai, mulțumesc. De la 300 la 500, de la 500 la 800, de la 800 la 1000. Așa face mereu, are balta pește. Auzi? Dora. Da, ce? După ce termin cu clientul, așteptă-mă puțin, da? Așteptă-mă pe canapea că vreau să vorbesc cu tine. Bine, okay? Hai, te aștept. Da, mă scuzați, îmi pare rău. Să revenim. Deci cea mai bună soluție pentru acest moment este să amânăm. Știu în ce situație este Marian. Mi-a povestit. Marian are nevoie de mulți bani și fac orice să-l ajut. Dora, dacă ai ști tu pentru cine riști tot, inclusiv relația cu proprii tăi părinți, ai fi devastată. Relația cu Marian a pervertit-o pe Dora, copilul bun, care era doar cu 2 luni în urmă, într-o tânără de nerecunoscut. În ce fel, aflăm chiar acum. Luiza! Da, doamnă. Vreau să-mi verific și mie asta, dar tu ce faci? Ce? Da. Ce ai răscolit? Am niște probleme, doamnă. Stați ce puțin probleme să vă explic. Au dispărut banii. Care bani? Banii din casier, doamnă. Uitați, am căutat peste tot. Doamne ferește! Lucrez la acest cabinet de avocatură de 15 ani și n-am avut niciodată probleme. Păi, cum adică? Sincer, deci nu pot să-mi revin. Uitați, am căutat peste tot. Uitați în portofiul meu, inclusiv banii mei, doamnă. Uitați, vă arăt portofiul meu, este nu gol. Nu înțeleg ce se întâmplă. Ia, uitați, deci nu mai pot tremur toată, uitați. Hai mă, Luiza, cum să dispară banii din firmă? Doamna, ce vine aici oricine așa? Deci am căutat peste tot, jur că nu am luat. Nu, tu ești împrăștiată, nu, trebuie să căutăm peste tot. Hai că te ajut și eu, ce să căutăm, zic? Căutăm, uitați-o, eu acum am luat și portofiolul meu din ghiozdan și m-am uitat, nu știu, mi-a dispărut. Dar unde ții tu banii de obicei? Unde? Uitați în portofil. Deci banii tăi, dar banii firme unde ții? Aici în sertar, uitați aici. Păi și câți bani erau? Uite, și am avut și aici niște bani și nici aici nu sunt. Ai plecat din birou, a intrat cineva, adică ai văzut pe cineva? Da, am mai plecat la Xerox, dar să știți că în afară de 4 clienți n-a fost nimeni și fiica dumneavoastră, să știți. Când mi-am dat seama că lipsesc banii din firmă și banii mei din portofel, e clar că cineva i-a furat. Doamna avocat! Hai, te rog frumos, stai puțin, cum adică fiica mea? Păi, dar ce vrei să spui adică? Nu, doamna avocat, vă spun, inclusiv și fiica dumneavoastră, să nu credeți că cumva... Cine a fost? Lasă-o pe fiica mea. Te rog frumos, Luiza. Stai, doamnă, nu vorbim despre deci asta. Nu mă pot liniști pentru că nu-mi dau seama cum tu se despară. Câți oameni au fost în firmă de dimineață? 4. Păi a fost ăla Popescu cu divorțul. Așa.
Ăla cu față dubioasă, așa, a fost. Da, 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 bătrânica da. Cu succesiunea. Așa. Da? Și femeia aia cu complicațiile, cu soțul, din Spania, cu, da, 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 cu divorțul, da. Cu așa, da? Și fica dumneavoastră. Și cine crezi că? Iar las-o pe, te rog frumos, las-o pe Doamnă, fina în pace, deci, da? Deci vă rog eu frumos să înțelegeți, uitați, am căutat peste tot. Deci nu n-are cum să câți fie. Bani, câți bani erau? Deci în jur de, să zic așa, 23.000, cam în jur de 5.000 de euro. Eu nu bănuiesc pe nimeni, dar și fica dânsei a intrat în firmă. Sunt niște bani, să știți, eu... Deci nu vreau să-mi pierd serviciu, credeți-mă, deci eu vă spun sincer nu, acum. Te cred, nu mă cunoaște de atâta timp lucrez la dumneavoastră, știu, deci dumneavoastră știu, să înțelegi eu situația. Dar să nu te gândești că eu cred că tu ai luat sau ceva, nu? Nu e vorba de asta. Gândiți-vă cum am simțit. Dar unde se dispară? Dar ce se întâmplă că mie îmi dispar bani de acasă? Dă-mi telefon la poliție, să știți că eu sun la poliție, nu vreau să am probleme. Deci eu am acasă un copil de crescut, eu am familia mea, deci nu vreau să mă trezesc. Stai că nu vreau să amestec actele astea. Eu am venit cu alt scop aici, dar sună la poliție, Să știți că e cel mai bine așa, sunăm la poliție, pentru că altfel nu avem cum să descoperim și cât e proaspăt, doamnă, deci vă dați seama, deci cât a durat, două ore? Da, ia sună la poliție, da, da. Să știți că sună acum la poliție. Se supără, îi trece, e mama, n-are cum să mă dea pe mâna poliției, nu? Da. Incredibil, dar adevărat. Odată implicată și poliția, sustragerea banilor de către Dora devine o faptă penală, de unde și apariția promptă a poliției în firma de avocatură a Mihaelei. Bună ziua, domnul polițist! Bună ziua! Ce ați descoperit? Ne ajutați? V-ați văitat că nu ne facem treaba în atâtea ocazii în care am colaborat. Numai critici avem de la dumneavoastră, că merg hârtile. Știți și dumneavoastră cum merge treaba? Păi, câteodată hârtia se împiedică de la parter până la etajul 2, nu știu, durează două săptămâni sau ceva de genul ăsta. Adică știm și noi cum merge sistemul, da? A fost vreodată când să nu se rezolve ce ne-a cerut? Mai încet, pentru că avem și o relație și așa și ne cunoaștem de foarte mult timp, sigur, dar... Ne-ați ajutat, v-am ajutat. Dar... A fost o colaborare bună, da, acum. Apreciez. M-am simțit nu știu cum când mi-ați spus că încet, tot uitați, repede tot. Da. S-a și întâmplat, am și venit. Noi am văzut camerele, păcat că nu ați pus încă și sistem audio. Că am fi auzit ce, și ce s-a discutat. Nu, n-avem cum să punem sistem audio, nici legea nu ne permite puteți, de totuși. Nu, e confidențialitate, nu se poate, dar video este foarte bine că avem. Stați că nu pot să accesez o clipă. Aoleu, ia Vedeți că sunt mai multe faze. Deci abia aștept să-l văd în față, să vezi ce îl înfund pe ăsta, să vezi ce îi fac. Doamne, uitați-vă de la minutul 30. La dumneavoastră în birou a intrat o clientă, o fată tânără. Așa, cu care ați discutat, i-ați dat un teanc de bani, ați avut o discuție agitată, dar nu știu ce ați discutat, că nu e sunet. După care a ieșit în birou, următoarea imagine care am surprins-o noi e următoarea. A intrat în celălalt birou, în alt birou, unde s-a dus direct la un sertar. De unde a luat un alt teanc de bani, a vrut să plece, s-a întors, s-a dus la o... geantă, a umblat și în geanta aceea, a luat și de acolo niște bani, a ieșit și a plecat. Deci este chestie clară. O recunoașteți? E clienta dumneavoastră? Doamne, o recunoașteți? Da, nu... Păi a vorbit cu dumneavoastră. Da, este... Da, o cunoaștem. Deci m-am gândit la oricine, oricine. Dar nu mi-închipuiam că este Dora să pună ea mâna să mă fure. Eu îl bănuiam și pe bărbatul meu, sincer. Dar nu mă gândeam că putea să fie ea. Nu, e fata, fetița asta are probleme, are niște probleme. Doamnă! O să oprim acum investigația. Cum să oprim Am aflat, investigația? Este foarte bine, vă mulțumesc foarte. Păi după ce ne-ați băgat în viteză așa, dar ne-am dat peste cap ca să găsim vinovatul, uitați-l. E un copil, după cum ați văzut și dumneavoastră. Doamnă, o tânără foarte îndemânatică. S-a dus imediat în birou ăla, a știut un să ducă, a umblat în geantă. Deci da, e hoț cu experiență? Se vede pe fața doamnei avocat că o cunoaște și încearcă să mușamalizeze toată situația. Păi dumneavoastră care ne-a presat atâta, vă rog frumos, dați-mi numele, CNP-ul sau ce date știți despre ea, că noi ne ocupăm. Imediat o dăm în urmărire, o ridicăm și am rezolvat problema. Eu apreciez că sunteți Păi până acum ne-ați criticat. Nu, vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc foarte mult că ați rezolvat din punctul meu de vedere. Noi ne-am făcut meseria. Excepțional. Noi ne-am făcut meseria, dar nu ne oprim aici. Doamnă, aveți 24 de ore ca să veniți să depuneți plângere. Am învățat-o frumos. I-am dat
tot ce și-a dorit. Am educat-o frumos. Cum să mă fure tocmai ea? În 24 de ore mă prezint la dumneavoastră cu persoana care a făcut sesizarea și cu persoana, eventual și cu persoana care este pe camere. Sesizarea s-a făcut la dumneavoastră, dar biroul dumneavoastră s-a declarat clar de unde e sesizarea și noi ne-am conformat sesizării. Eu vă mulțumesc din suflet că ați fost atât de prompt. Eu chiar apreciez foarte mult efortul dumneavoastră acum. Vă mulțumesc și eu că ne apreciați și important e să rezolvăm cazul. Și cazul la noi este închis în momentul în care banii au ajuns la dumneavoastră și vinovatul este pedepsit. Rezolvăm, da. Da. Nu se poate. Nu vă mulțumesc așa. Foarte mult, domnule. Nu rămâne așa. Vă mulțumesc. Sărut mâna, doamnă. Zi bună și ne vedem, doamnă, ne auzim în cel mai scurt timp. Vă văd foarte schimbătoare. Aveți grijă. La revedere. Cum să-mi dau eu pe mâna poliției propriul copil? Cum? Mihaela este complet năucită de imaginile surprinse pe camerele de supraveghere, care dezvăluie că fiica ei, Dora, a fost capabilă să se dedea la astfel de fapte reprobabile. Șocul descoperirii o trezește pe Mihaela la o realitate care, chiar dacă este greu să o accepte, este reală și se cere a fi rezolvată. Cum? Rămâne de văzut. Până atunci însă, Dora își trăiește povestea de iubire fără să fie afectată de acțiunile ei. Hei, bună. Ce faci? Bine, te așteptam. E singură, da? Da, normal că sunt. Haide. Ce faci tu? Bine. Iată ceva. Am ceva pentru tine. Ce e ceva pentru mine? Haide să vezi, intră. Haide. Cum e? Mamă, nu știam că ești așa de... iubitoare. Dacă îi dau tot ceea ce vrea, cu siguranță am să-l țin lângă mine. Nu mai comenta. Ai, da, nu mă simt bine, ți-am zis, am fost... Azi am umblat toată ziua acolo, după mama, după astea, cu recuperare, cu fel și fel și chiar nu mă simt bine. Da, mai mi-au trebuit niște bani. Fel și fel, asta este viața. Trebuie să trag tare, să fac rost de bani. Apropo de bani, știi că ți-am zis că am o surpriză pentru tine? Ce surpriză mai ai, mă iubi, mă, că nu mai pot. Fii atent. Ce atent, ce... Money. Da? Îmi trebuie mai mulți, mă, mai mulți iubim trebuie. Ai, iubirea mea, ia uite, ți-am promis. Money. De unde sunt? Păi, i-am luat de la mama. Adică, cum de la maică ta? Păi, tocmai ce... am vorbit, nu? N-am vorbit despre asta? Păi e așa, repede, de unde, din ce loc, de unde? Ai fost la firmă undeva? Da, i-am luat din birou secretarii. Fată deșteaptă, așa, da, ai fost acolo? Da, și... și am rezolvat tot. Pe mine nu mă interesează părerile mamei și tatei. Important e să fiu eu fericită. Secretara are și așa niște probleme cu banii. Aha. Și sigur o să o acuze pe ea. Da? Aha, am înțeles. Păi da, dar știi care e chestia? Până la urmă, doar tu poți să ai accesul acolo, nu neapărat secretara. N-are cum să mă bănuiască pe mine mama. E mama. Cine s-ar gândi la propriul copil, nu? Da? Da. Da, dar totuși... N-are camere acolo la serviciu? Nu. Sigur? Sigur. Am înțeles. Da, iubita mea. E bine, momentan e bine, să știi. Uf, e bine, dar s-ar putea să mai întrebească săptămâna viitoare, dar vedem până atunci ce facem. Ce vrei tu să fac pentru banii ăștia? Păi. Vrei să te răsfăț? A? Ai putea? Ia vină tu, dacă tot ai luat ciora pe ea să-i folosim undeva. Mm-hmm. Dora! Ce faci cu ăsta aici? Mami, stai. Ce se întâmplă? Ce faci? Ce caută el aici în casă? Nu e ceea ce crezi. Stai. Dar ce cred? V-am văzut sărutându-vă. Adică ce să cred? Marian e iubitul meu. Bună ziua, doamnă. Bună ziua. Poftim? E iubitul meu. El? Da. Nu-i mai pot ascunde și nu mă mai pot ascunde așa la infinit. Trebuie să-i spun cine e. Mami, m-am îndrăgostit. Ce vrei să fac? Doamnă, nu vă vine să credeți? Da, eu sunt. Cum adică? Adică, spune, stai. Eu să spuneți dumneavoastră. Ai tupeu? Eu să am tupeu, de data asta am eu tupeu. Dumneavoastră ați uitat ce tupeu ați avut? Să distrugeți oameni, familii? De unde vă știți?
Bună întrebare, Dora. Se pare că a sosit momentul să aflăm faptic ce trecute îi leagă pe Mihaela și Marian, implicit de unde izvorăște setea de răzbunare acestui bărbat. Doamna avocat! Doamna avocat! Unde atâta relaxare, doamnă? Unde plecați? Nu, unde plecați? Nu avem ce discuta. Doamnă, cum nu avem ce discuta? Acolo s-a rezolvat. N-ați vorbit un cuvânt în apărarea lui Șeș? Cum adică? Și acum puteți să vorbiți cu mine? Nu e adevărat. Ce înseamnă asta? Dar ce înseamnă asta? Nu, el este vinovat. Dar nu e rușine? Dumneavoastră, ca apărare, spune și acolo că el este vinovat de față cu judecătorul? Ce înseamnă asta? Păi, ăsta este adevărul. Doamnă, ăsta este adevărul. Deci toate probele converg către acest rezultat. Doamnă, eu ce să fac? Eu vă întreb așa ca idee. Eu nu pot să mint. Cine ar avea grijă acum de copii și de nevasta lui, da? Pentru că noi v-am ajutat pe dumneavoastră, v-am dat atâția bani. Da, și eu am vrut să vă ajut. Dar îmi pare rău. Înainte să fure, trebuia să gândească care copil, familie și așa mai departe. Îmi pare rău, eu am făcut tot ce se putea omenește. De ce v-ați mai făcut avocat? Da? Bineînțeles. Sau v-ați dat cealaltă parte mai mult bani decât noi? Hai, te rog frumos, ai grijă cum vorbești. Cum am grijă ce vorbești? Aici vorbesc și fac ce vreau pentru că e domeniul public. Da, acum n-am putut să fac absolut nimic, da? Dar trebuie să vorbești ce are sens, nu ce nu are sens. Cum adică are să fiu plătită? Foarte mult. Nu, ai grijă. Ai grijă că putem avea probleme. De data asta am eu probleme, nu, da? Nu, pentru că pe tu mă acuzi de ceva ilegal, ceea ce nu s-a întâmplat. Doamne, în momentul ăsta pleacă cu Duba. E ceva normal ca avocat să plecați așa de relaxat din judecătorie? V-ați făcut treaba și gata? Păi, nu v-am dat că trebuia, trebuia să ne spuneți domnul, că aveți... Domnul, nu am ce să fac. N-aveți ce să faceți. Da, legea, astea sunt... eu am încercat tot ce a fost omenesc posibil. Omenesc posibil, și tot ce a ținut de mine. Și dacă v-am mai fi dat așa, ar mai fi fost omenesc? Nu este vorba de asta. V-ați fi rupt într-un fel sau altul? Nu, că nu așa. Aveți o impresie foarte greșită. Nu, nu așa am o impresie. Impresia mi-a lăsat-o acolo în judecătorie. Așa ceva nu se face. De față cu toată lumea, dumneavoastră spuneți ca avocat al apărării că el este de vină? Ce înseamnă asta? Pentru că toate dovezile arătau asta. Eu nu am... Sunt dovezi evidente. Ați adus alți martori contra lui, deci martori mincinoși? Și vrei să inventezi martori? Cam asta ați făcut acolo. În loc să-l ajutați, l-ați băgat mai mult la zduc. De ce v-am mai angajat dacă știam că e vinovat de la început? De ce mai sunteți apărare? Fii atent. Nu mai am timp de cazul ăsta. S-a terminat cazul de la început. 5 ani trec repede. 5 ani trec repede. Să fim realiști, și el a furat, trebuia să se gândească, da? Dumneavoastră, ca avocat de apărare, 5 ani trec repede. Haideți dumneavoastră în locul lui acolo, stați 5 ani. Nu i-am furat. Și să vede, n-ați furat? Ba da, ați furat de data asta de la noi banii pe care vi-am dat. Ați înțeles? Auzi, domnule, deci plicul pe care vi-am dat a furat. Nu-ți permit, da? Nu-mi permite, dă-mi seama, dacă sunteți incriminat în momentul ăsta. Acum nu mai am timp. Nu mai aveți timp. V-am spus, recurs. Asta e soluția, recursul. Cât mai aveți nevoie? Vă rog frumos. Mă rugați frumos. Ce poliție, aveți grijă. Da? Recurs, atât. Bine. O să mă răzbun. Nu o să rămână așa. A vrut să se răzbune și s-a răzbunat. Tu știi cine e ăsta? Nu, de unde? Păi nu, exact, vezi? Spuneți-i dumneavoastră. Vă rog. Eu știu că mama e șocat acum, că există o diferență foarte mare de vârstă între noi. Dar, până la urmă, nu contează vârsta. Ai zis că mă iubești, stai puțin, nu înțeleg. Da, Dora, te iubesc. Da, mă iubești. Da. Da. Dar să spună mama ta de ce te iubesc. Mamă, voi de unde vă știți până la urmă? Că eu nu mai înțeleg nimic. Doamnă, v-am spus destul de clar atunci că eu o să mă răzbun. Tu ai încredere într-un bărbat de 40 de ani? Tu nu ai încredere? De 40 de ani puteam să am și 100. M-ați înțeles? Am spus că o să mă răzbun. Asta și fac în momentul ăsta. Văd că te răzbuni. Asta este. Ca să știi. Trebuia să țineți cont să nu distrugeți acele familii. Dora, ai picat într-o plasă. Da? Da? Într-o plasă, știi. Da? Cum ai putut? Atât de relaxată. Cum ai putut? Cine ești până la urmă? Cine este Marian? Întrebarea Dorei este perfect justificată, dar tardivă. Răul a fost făcut deja. Răspunsurile pe care tânăra și le dorește o vor impacta dur. Povestea de dragoste de care ea a fost orbită se va transforma într-o lecție din care va avea de învățat. Însă conflictul dintre Mihaela și Marian va fi unul dur, cu multe implicații, dar și consecințe de ambele părți. Da, doamnă, de-aia ne-am strâns.
Să vorbim unul cu celălalt, să vedem despre ce-i vorba, să-i spuneți adevărul soțului, adevărul fiicei dumneavoastră. Ce adevăr, dar ce știi tu? Zici și mie, cine-i domnul? Cine-i dumneata, domnul? O ține una într-una. Soție, că de aceea ne-am strâns. O ține una într-una. Deci, eu am fost avocatul apărării, da? În cazul lor. Așa. Fratele așa. Lui a făcut o... Păi și stai puțin, ce caută? El e inculpat? Adică, sau ce caută la noi nu în casă? Nu sunt eu inculpat. Fratele lui a fost închis. Da? Nu am putut să-l apăr, pentru că este vinovat. În fața legii este vinovat. Bun, dar ce caută el aici? Ce caută el cu ea, cu Dora? A făcut o înscenare, o răzbunare. Da, am vrut să mă răzbun. Da? Am vrut să mă răzbun până pe cine, la urmă. Pe familia noastră? Da, pe familia dumneavoastră, să simți și dumneavoastră ce am simțit eu. Dora, deci, ce e asta? Cine e el? Dar tu n-ai nicio idee cum decurge un proces... Penal. Doamne, hai să nu mai luăm pe lege. Fă mă și pe mine să înțeleg ce vină are această familie, ce vină are Dora. Domnul Ernest. În cazul fratelui tău s-a dat o sentință. Bună, rea este o sentință. Nu cred că doamna avocat a avut ea partipriuri, a ținut ea cu dușmanul. Încerc să vă iau vorba. Odată ce eu vin și vă pun pe masă 10.000, doamnă, se rezolvă? Da, cu siguranță, puiule, totul se va rezolva. Dar să ne înțelegem, cum adică se rezolvă? Ce se rezolvă? 100% cazul fratelui meu. Din ceea ce mi-a spus, mi-a relatat la început, fără să văd toate dovezile și toate probele pe care le-a adus acuzarea, am zis că se rezolvă, dar când am văzut cu ce a venit acuzarea... N-ar fi trebuit să cereți banii, simplu. Este onorariu, așa se procedează. Onorariu? Este absolut legal. Atâți bani onorariu? Bineînțeles. Dumneavoastră, și mie ce te-ai băgat. Ce e asta? Ca de obicei, în meseria mea, am de-a face cu tot felul de oameni. Acest om este un tot felul de oameni. Da, eu sunt fratele. Apropo de întrebarea soțului dumneavoastră, în ce s-a băgat soția? Păi în ce s-a băgat fiica dumneavoastră? Cum de-a ajuns la 2 luni după ce l-a cunoscut pe Marian să fure de la voi? Dora, e adevărat? Tată, ascultă-mă. Cum că tu ai furat din casă pentru el? Tu știi cine e el, în primul rând? Un escroc. Nu sunt un escroc, am fost 2 luni iubitul ei. Poftim? Dora, tu ne-ai spus faptul că, el, că tu ai un iubit? Da, de 2 luni de zile, tu ai un eu sunt iubitul ei, recunoaște. Da, pentru că mi-a fost rușine. Și el din răzbunare s-a infiltrat în familia noastră. Deci acum ce o manevrează, înțelegi? Hai la, lasă-mă. Deci acum ce să pun cu el cap la cap? Exact. Deci tu furai din casă sau obiect? Ce ne... Ea va lua și lănțișorul, ea va lua și portofelul, ea a ajuns și la firmă și a luat acei bani. Da, pentru că iubeam. Iubei. Da. Adică, stai un pic. Manipulată de el, manipulată. Tu ai furat cu bună știință sau te-a obligat el? Nu, eu n-am obligat-o, eu de la început i-am zis că nu vreau să pun capăt relației. Ai sedus-o, un copil. Vreau să ne înțelegem foarte bine, da? Că nu este ca și când fiica dumneavoastră are 14 ani, cum de s-a ajuns în această situație? Adică voi ca și părinți nu ați discutat cu ea că există și oameni periculoși, că există și mincinoși și manipulatori? Dora, e adevărat, ți-am zis tot timpul chestia asta. Da, tată, da, mi-am spus că are probleme. Și atunci când a constatat lipsa lănțișorii, ți-am zis, Dora, ai grijă ce fel de persoane bagi în casă. Dora, mai exact ce ți-a spus ție, Marian? Că are probleme cu familia. Și am vrut să-l ajut. Mai specific, ce probleme? Că mama lui este în spital. Iată, deci minciuni. Sunt probleme adevărate pe care dumneavoastră le-ați făcut. Din vina dumneavoastră s-au întâmplat, ca să știți. Fratele tău a fost inclus într-o bandă care a furat. O bandă? Exact, da? Pe asta a fost. De aceea am angajat și un avocat. Mama ta nu este bolnavă. Lăsați-mă să explic. De aceea am angajat și un avocat să vă explicăm. Că el a fost doar șofer. Fratele meu a fost un fraier, într-adevăr, doar fraier, nu și hoț. Pentru că el a fost la acela manet doar șofer. Acei băieți ce l-au luat cu ei i-a spus destul de clar: băi, mergi cu noi, ne aștepți în mașină, băgăm ce avem în amanet și apoi plecăm, fără nicio problemă. Dacă ei au fost prinși pe drum, da? Au fost prinși dar pe drum. Dar de unde știi că el n-a fost complice? Că nu știa. De unde pentru că el ne-a asta? Zis, el ne-a zis când am fost la el în arest. Nu, n-avea cum să mintă, pentru că el are un copil acasă, un copil de 9 ani, care vai mama lui în acest moment, din vina doamnei. Și cum de ajuns în situația asta, da? Dacă tot are un copil și o familie acasă, de ce a ajuns în situația asta? Pentru că el a avut prietenii ăștia cu care a fost cu care sunt în pușcărie în acest moment. Ce prieteni are fratele tău până la urmă și ce vină are Dora că familia ta trece prin drama aceasta? Eu nu pot să dau vina pe prietenii dânsului. Încerc scuze că pe ea vorba. Eu nu pot să dau vina pe prietenii dânsului. Știu ce s-a întâmplat. Însă da, dar vina pe mine. Un simplu maimuțoi acolo. Deci n-a fost vina lui cu absolut nimic. Iată, legea vede un bărbat de aproape 40 de ani, cum este fratele tău. Legea îl vede vinovat și nu mai muțoi și nu fraier. Am asta înțeles. Este legea în țara eu, asta. Eu odată ce v-am pus dovezile pe masă, ce v-am pus și banii pe masă, trebuia să-mi spuneți, nu merge băiatule, ăla ești.
Nu mai încercați că o să rămâne adică la pușcărie, tu crezi simplu. Că practic ce, doamna avocat te-a mințit în față? În față m-a mințit, în față m-a mințit și de aceea am dorit și să mă răzbun. Ce să vorbesc cu ea, după cum știi, ai văzut cum a ieșit până la urmă. Nu știu ce să zic, ce, e nesimțită, asta. Nu pot să cred, 5 ani într-un furt, ai văzut cum l-a băgat în dubă, ai văzut cum a plecat? Mă, cunățica mea, ce fac eu fără el atâta timp? Înțelege-mă, deci destul de clar ne-a fost de la început că ori îi dă, ori nu îi dă. Uite că i-a dat. Tu trebuie să ai grijă acum de copil. Trebuie să facem recurs. Facem recurs. A zis avocata că o să facem recurs, dar la cât e nesimțită e, o să vezi că o să iasă și mai rău. Eu nu pot să muncesc, gândește-te, trebuie să am grijă de copilul ăsta, cine îl crește? Zi-mi, noi dăm bani de unele de altele, trebuie să-i cumpăr haine, să o duc la școală. Alinu, așa este. Ce fac? Deci eu o să am grijă de voi, promit. Uită-te aici la mine. Deci nu o să te las pe tine și pe fată să muriți de foame. Dar care e ca marea mea rugăminte? Tu trebuie să fii tare, să ai grijă de copii, să ai grijă de familie, cum ai ținut-o, frate meu, așa să fie în continuare. Ai înțeles? Mariane. Să nu-ți pierzi mințile, că știi, na, 5 ani de zile e destul de greu. Nu trebuie să iei în seamă ceea ce se întâmplă, oamenii de lângă tine ce o să spună. Știi? E prea mult, e prea mult. A vrut să ne ajute. Pentru un furt, cum se poate întâmpla așa, așa ceva? Este. Nu putem să scăpăm, trebuie să scăpăm. Nu merge, că știi cum e cu justiția în ziua de azi. Dacă am fi dat mai mult, reușeam, dar n-am dat, n-am reușit. Asta e justiția în România. Să ce să de faci? Foame, o să ajungem pe străzi, o să ajungem să... Nu, promit. Nu să ai tu bani, nu, de unde? Nu, promit că pentru voi fac orice. Deci dacă o să fie nevoie, chiar și eu să fur pentru voi. O să fac orice, ca voi să o duceți bine. Însă eu voi face tot posibilul, vă voi ține pe voi și pe lângă asta chiar o să mă răzbun. Deci în sinea mea, în sufletul meu, am un plan și nu o să renunț la el. Fratele meu zace acolo, că zace fratele meu în pușcărie, eu o să rezolv totul prin răzbunare, pentru că se merită. Cu oameni ca ăștia, niciodată nu trebuie să ierți. Ce vină exact are copila da, asta? Da, ce vină am eu, de ce mai mințit? Domnul Ernest, nu aveam cu ce să ia ta, cu ce? Mă duceam la ușă și cântam... Dar știi că tu ai comis o infracțiune, asta nu, este asta o mare infracțiune, nicio da? Nicio vorbă, ai manipulat fata asta, eu am stat să ești autor moral nu? Asupra tot ce a făcut de ea. De când sunt cu dumneavoastră și... cu procesul și cu astea am început să învăț doar, legile destul de bine. Ești și avocata, mă. Hai să ne liniștim un pic. Pe mine mă interesează foarte tare să aflu și părerea fiicei dumneavoastră. Cum de te-ai lăsat păcălită, cum de te-ai lăsat manipulată de un om pe care nu-l cunoști, pentru că, să fim sinceri, în 2 luni de zile nu ai cum să-l cunoști. Ne-am întâlnit efectiv în bloc. Cum adică în bloc? Adică îi blocuiește cu noi pe scară sau ce? Că nu da, înțeleg. Tată, ne-am întâlnit în bloc. Sunteți vecini, da. M-a abordat Doamne, efectiv. Doamne, Dora, ce-a fost în capul tău? Cum să faci chestia asta? Tată, m-am îndrăgostit, ce vrei să fac? Tu n-ai fost niciodată îndrăgostit? Tu n-ai iubit niciodată, zici și mie, n-ai iubit-o pe mama? Dora, draga mea, cu toții am fost îndrăgostiți, cu toții am iubit, cu toții am făcut tâmpenii. Totuși să furi de la familia ta. Eu trebuie să plec în Germania și trebuie să ne despărțim, să știi. Cum adică ne despărțim? Iartă-mă, Dora, n-am încotro. Dar suntem de puțin timp împreună și deja vrei să ne despărțim? Dora, n-am încotro, trebuie să plec în Germania, că am nevoie de bani, ai înțeles? Una la mână și în al doilea rând. Tu trebuie să-ți faci viața. Tu mă minți. Nu, Dora, nu te minți, n-am cum. Ba da, e pe nu, Dora, alta. Mea, Dora mea, n-am cum. Lanț, mai pe nu. Alta. Dora, ascultă-mă, n-am cum. Să am eu pe alta, în afară de tine. Am nevoie de bani. Trebuie să te las, trebuie să plec să-i fac. N-am încotro, știi? Astea sunt texte. Dora. Spune-mi adevărul, ai pe alta. Nu, am nevoie de bani. Am nevoie de bani, ăsta e tot adevărul, Dora. Și de ce nu-mi spui să te ajut? De-aia suntem împreună, nu să te desparți de mine! Dora, cu ce m-ai ajuns tu pe mine? Ce putere ai tu? Ești o copilă! Dar suntem împreună în asta! Dora, spune cu ce m-ai ajuns tu? Poți să mă ajuți tu cu bani? Da, vorbesc cu mama, știi foarte bine ce job bun are! E, vorbesc cu mama, n-ai cum să faci așa ceva! Cum? E diferență între noi de ani. Tu ești copilă, eu sunt cum dar sunt. Dar și ce dacă ai spus că nu-ți pasă vârsta? Pentru tine nu e importantă. Am înțeles, în momentul ăsta singura despărțire o fac bani între noi. Atât, nimic altceva. Poate când o să mă întorc o să ne vedem dacă e așa. Astea sunt minciuni, lasă-mă cu poate. Știi foarte Dora bine mea, că Dora relațiile mea la distanță nu merg. Ce așa vrei, este toți patru să fim fericiți, nu-i așa? Ha. Tu încă crezi că eu am pe altcineva, nu? Da! Nu, Dora, nu e adevărat. Nu, doar pe tine te am, pe tine te vreau. Dar uite că, știi, accidentul cu mama mea.
am nevoie de bani zilnic, am nevoie de 300 de lei la fiecare ședință, am două ședințe pe zi, plus un not, plus... Deci recuperarea asta mă costă, Dora mea. Mă costă, iubita mea. N-am ce să fac. Înțelege-mă. Dar vorbesc cu mama, vorbesc cu tata, știi foarte bine. Măi, n-ai cum să iei bani de la ei. Ai înțeles? Cum să le zici lor că ar trebui bani pentru mine, din partea lor, Dora mea. Nu-i normal. Bine, atunci nu știu, o să iau de la ei pur și simplu, fără să le zic. Adică, cum iei de la ei? O să fur, uite așa. Dar nu vreau să pleci. Vrei să fur de la ei? Da, ți-am spus că aș face orice pentru tine. Dora mea, cum poți să fur tu de la ei? Poți să iei tu bani? Dar nu, da. să nu fie furt, să nu fie furt. Dar nu e furt. Doar ei și când o să dau eu de bine, o să ți dau înapoi. Exact, da? Exact. Facem așa? Da. Dora, spune și mie un lucru. Tot, de fiecare dată când îmi cereai bani, banii erau pentru el? La el ajungeau banii? Da! Da, la mine ajungeau. La mine au ajuns toți banii dumneavoastră, ca să știți. Și recunosc. Dar vreau să vă spun că eu nu m-am folosit de acei bani ca să țineți minte și să vă iau de tine. Nu, folosit de Dora, nu de bani. Asta trebuia să vă răspund cu ceva. Pentru că eu sunt un om care muncesc pentru familia mea, muncesc pentru mama, muncesc pentru tata, muncesc pentru soție și pentru copiii mei. Foarte impresionant. Pe lângă asta trebuie să ținem cont și că acum am grijă și de nepoțica mea de 9 ani. Soția ta știa de planul acesta, da? Știa că vei fi cu Dora. Tu ești căsătorit pe deasupra, tu auzi, Dora? Da, sunt și copil. Știi, da. Chestia asta că e căsătorit, auzi? Da, căsătorit și are și copil, auzi? Da, sunt căsătorit, am și copii acasă. Poftim! Asta e. Da. Dora, tu te-ai... Da, v-am spus-o destul de clar. Te-ai combinat cu un bărbat căsătorit, Dora? Ce faci? Scuze. Scuzați-mă. M-au lovit? Da. Îmi cer scuze, n-am vrut. Of, cutiile astea, cartea azi de dimineață. Să le duc acolo sus, pentru că m-am mutat și uite că de data asta am făcut o boacănă. V-ați mutat sus? Da. Îmi cer scuze că v-am lovit. Să mă uit. Nu e așa. Nu e atât de rău, doar efectiv mă doare puțin. E normal. Îmi cer scuze. Marian Mitroi. Dora. Îmi pare foarte bine. Și mie. Că te cunosc. Ești foarte frumoasă, să știi. Da, îmi cer scuze că te-am lovit de data asta, nu știu dacă e o împrejurare foarte... V-a cântat de mult? Da, de 6 ore. De 6 ore. Și v-a cântat singur sau cu familia? Nu, n-am familie, nu sunt căsătorit, n-am copii. Am înțeles. Sunt liber. Păi, bine, nu, nici eu nu am familie, da? Nu sunt căsătorită. Și sunt și singură, da. Asta e. Singură? Da, am înțeles. Păi, chiar îmi pare rău că te-am lovit. Da. Una la mână. Și dacă se poate, nu știu, te scolăm un ceai, la o cafea, la ceva? Da, acum că suntem vecini, da. Sunt de vecini și nu e nicio problemă, să știi. Și ești foarte frumoasă. Mulțumesc. Da, și dacă ai putea să-mi dai și mie Da. Vă dau numărul? Sau numărul de telefon, dacă se poate. Da. Ce mi-ai spus tu mie, Marian? Ce mi-ai spus? Că nu, că ești doar cu mine, că pe tine nu te interesează vârsta. Așa, și ce-ai fi vrut să spun adevărul, da? Da! Mai puteam să fac ceva dacă ți-aș fi spus adevărul? Efectiv, ești un escroc sentimental. Sentimental, da. Probabil că da. Probabil, sigur. Asta e. Ce vină are fata asta că a crezut sincer în tine? Vina e a mamei. Încă o dată repet, dacă mama de la început dacă ar fi spus... Așa. Tu nu ești judecător, tu nu ai idee. Tu ești foarte emoțional acum, în baza suferinței tale pentru fratele tău, tu comiți o crimă, o infracțiune. N-am comis tu nicio crimă, nici infracțiune. Nu, totuși, haideți să nu punem totul în cârca lui, da? Pentru că și fiica dumneavoastră a avut o contribuție majoră la săparea propriei gropi, da? Totuși, să ajungi să furi din propria casă. Dora mi-a spus de la început că ea poate să fure... De la dumneavoastră, la pentru mine. La impulsul tău, la sugestia ta. Doamne ferește, recunoaște Dora. Spune Dora, spune de față cu ei. Dora, evident, te rog. Emoțional, ai manipulat-o emoțional prin poveștile tale dureroase ale familiei tale. Maria. Că mama ta este incapacitată, nu știu ce are. Totuși, fiica dumneavoastră nu v-a spus adevărul. Nu v-a spus că a cunoscut un bărbat mai în vârstă. Nu v-a spus că a început o relație cu el. Așa înțelegeți asta? De ce ai făcut asta, Dora? Așa este, domnul Ernest. Aveți
dreptate, însă mi-a fost teamă că mă vor judeca. Mi-a fost teamă că vor fi aspri cu mine și că... Păi cum să nu fim altfel, Doara? Plus că era orbită de iubire. Exact! Este explicat. Ce vrei, gata, mama, să zice, mai, nu okay, știu ce gata, preferi, Doara, adică să fie părinții tăi mai aspri cu tine sau să ai parte de vreo 2-3 ani sau câți vei lua tu pentru furt într-un context la care nici nu vreau să mă gândesc, da? Pentru ce? Ai sucit mințile unei tinere ca să sufere maică sa pentru că n-a avut ce să facă în cazul fratelui tău. Domnul... Îți repet, te mai întreb încă o dată, dacă cu toții ne-am comporta așa, unde am ajunge? Cum mă vezi tu pe mine? Mă vezi un încuiat, un prost, un om care nu înțelege, care nu vrea să înțeleagă, că nu știu ce e în capul tău. Fata dumneavoastră a fost fericită cu mine, să știți, 2 luni de zile. Nu mi-am bătut ai joc de ea să în halul așa. Care credeți. Da. Da. Dar sunt ferm convins că nevastă ta nu-ți împărtășește viziunea. Dar asta este o altă discuție. Aici sunt banii pe care dumneavoastră spuneți că i-am furat. Nu, sunt aici. Acum aș vrea să văd cum vă duceți la fata dumneavoastră la vorbitor, așa cum mă duc eu la fratele meu săptămână de săptămână, să vedem cum vă simțiți. Sau dacă dumneavoastră faceți ceva pentru fata. Marian, din vina ta s-a ajuns aici. Din vina da, mea? Da, din vina ta. De ce? Ce mi-ai spus tu? Ce mi-ai spus? Ce mi-ai spus? Că mă iubești? Doar că vrei care să pe care ai atâsat? Care pe care ai atâsat, te întreb. Stai puțin că nu sunt doar eu de vină. De ce vrei să arunci de doar cum, pe tu mine? Tu mă chemai pe mine la ușă, cu gogoșele, cu mini, cu picioarele scoase, cu ciorăpei dintre aia pe tisans. Ce vrei să fac? Sunt bărbat, da? Trebuia să mă răzbun. A, și asta e o scuză, să mă folosești. Nu te-am folosit? Doar adevărul este că te-ai oferit pe tavă. Exact. Înțelegi asta? Te-ai oferit pe tavă. Da, pentru că m-a păcălit. M-a păcălit. Am 10.000 de mesaje cu el în care din iubirea păcălit. Mea, din prințesa mea, nu mă scotea. Ok, de ce nu ți-ai dat seama că sunt false de la început? De ce? Adică... De ce? Tu mi te-ai oferit pe tavă, tu mi-ai dat și știi ce mi-ai dat? Virginitatea ta, că trebuie să spun și părinților, da! Da! Doar ai adevărat? Doar ești inconștientă? Cum ai putut să faci așa ceva? Deci dacă tu eu nu mai mi te-ai oferit, pare Doara, rămâi aici. Doara, stai un pic. Ei, doamnă avocat, cum vă simțiți? Doara, uite-te la mine când vorbesc cu tine. Cum ai, îl cunoști pe ăla de 2 luni de zile și te-ai culcat cu el? Fără să știi ce fel de om e, fără să știi ce hram poartă? M-am îndrăgostit, tată, ce vrei să fac? Îndrăgostit. Doara, ți-am zis tot timpul, Doara, deschide ochii, uită-te la oameni, uită-te în ce fel sunt. Și aflu ce aflu despre el, da? Mai e și vecin de scară. Bașca e și căsătorit. Ce a fost în capul tău, nu știu. Și eu și maică, ți-am zis tot timpul, Doara, ai grijă la oameni, uită-te la ei, vezi cum se poartă, vezi că nu toți sunt ce par a fi. Pentru ce? Ai sucit mințile unei tinere ca să sufere maică sa pentru că n-a avut ce să facă în cazul fratelui tău. Domnul... Îți repet, te mai întreb încă o dată, dacă cu toții ne-am comporta așa, unde am ajunge? Fiecare face după cum care gândește. Care este adevărul, doamnă? Nu v-ați făcut treaba? Ați luat banii și nu v-a interesat? Era pur și simplu un nei ca nimeni care urma să-și ia niște ani de închisoare? Acesta este adevărul? Asta este obsesia lui, nu? Deci eu nu pot... Și eu sunt perfect de acord că este obsesia spuneți lui. Spuneți adevărul. Tu ai făcut o obsesie din asta. Consider că nu am făcut deodată ce am prezentat te totul. Te mai întreb încă o dată cu ce ajută pe fratele tău în acest context, da? Faptul că o persoană nevinovată a ajuns să fure, instigată de tine. Cu ce ajută? Îl scoate mai repede de acolo? Răzbunarea, simplu. Odată ce greșești, trebuie să te aștepți la repercursiuni. Și fratele tău nu a greșit? Nu, fratele meu nu a greșit, de e aceea complet nevinovat, nu? Adică el habar n-avea că prietenii lui se ocupă cu asta. Într-o bună zi l-a luat Dumnezeu mințile și s-au hotărât. Hai să dăm o spargere la un amant. Ok, odată ce a fost doar șofer și nimic altceva, n-a pus mâna pe absolut nimic. Ai eu fost consider... cu el în mașină ca să știi lucrurile el astea cu certitudine? El ne-a explicat destul de bine. Legea îl vede complice. De ce nu l-ai adus aici? Să-l, nu știu, să-l cunoaștem. Pentru că mi-a fost frică. Ți-a fost frică? Da. De ce? Ce se putea întâmpla?
Înțelegeam. Să mă judecați. De ce să te judecăm, Dora? Era, Pentru că era mai mare. Era mai mare. Dora, nu contează asta. Ți-am zis, dacă te respectă și dacă te iubește, nu e nicio problemă. Dar tu ce ai făcut? Cum mă vezi tu pe mine? Mă vezi un încuiat, un prost, un om care nu înțelege, care nu vrea să înțeleagă, că nu știu ce e în capul tău. Nu, tată, nu, normal că nu. Uite ce te-a împins să faci, ce te-a pus să faci, să furi din casă, pe bune, Dora. Ai vrut să te răzbuni? Așa se face? Tu crezi că poți să-ți faci singur dreptate? Și în primul rând că nu ai dreptate să procedezi așa. Pentru că tu ai comis o infracțiune acum. Ai vrut să te răzbuni? Haide să ne luăm în termeni legali. Hai. Te răzbună de pe mine, dă mie în cap. Da, să mă băgați la pușcărie. Să mă băgați la pușcărie, da? Dar nu te lua de copilul ăsta inocent, i-ai stricat viitorul. Nu, e întreagă și nevătămată. E întreagă și nevătămată, nu i-am făcut nimic grav. Da, i-a văzut în tine un viitor, o relație și așa mai departe. Așa, așa. Și ea când mi-a deschis ușa cu gogoșele, cu lasă asta, îmbrăcată. Da? Lasă, pentru că tu ai sedus-o. Nu mai discutăm despre asta. N-ai cum să reziști. Nu se procedează așa. Vina exclusivă a lui, până la urmă, fica dumneavoastră, cu care cred că ați avut o relație ok, v-a mințit în față, a furat de la voi, a ascuns această relație. Pentru că este naivă. Întrebați-vă acum, de ce. Acum deschide ochii în viață. Adică, cu alte cuvinte, nu o cunoașteți prea bine pe fica dumneavoastră, pentru că dacă ați fi cunoscut-o, probabil că ați fi luat măsuri. Eu plec de dimineață, vin seara, mă ocup de atâtea cazuri. Nu, sunt nu foarte o scuză, ocupată. Sunteți plec părinte. Din București, plec de acasă, deseori am delegații în alte orașe. Și situația dată, dar ce se va întâmpla? Eu am încercat să mă ocup. Ce mi-ai zis tu atunci? Că când am venit acasă și mi-ai cerut bani și nu găsea, ai pierdut portofelul, tată, nu știu ce. Nu cumva a dispărut așa printr-o minune, nu știu, o magie, o ceva, hă? Portofelul? Că știu, eu știu sigur că nu m-am sclerozat. Știu foarte bine ce am făcut în ziua aia și că am venit cu portofelul acasă. Nu sunt mândră de asta, bine, nu sunt. Dar ce să fac acum? Cum a dispărut portofelul, apropo? Tu l-ai luat? Dora, deci tu pe mine m-ai furat în față, Dora. De-aia sunt nervos acum, de-aia sunt furios pe tine. Nu că te-ai cuplat cu ăla, ci pentru ceea ce ai făcut, împinsă de ăla. Ți-ai mințit părinții, Dora. Ai furat pentru el, ai furat lănțișorul de aur al lui maică-ta, mi-ai furat mie portofelul, ca să-l ajuți pe ăla, pe un infractor. Deschide ochii, fetiță. Știu, am greșit. Dar cu ce mă fac, a? Zi! Ia, când ieșea în fața mea, în pantaloni scurți, cu sânii aproape dezgoliți, dumneavoastră credeți că puteam... Pentru că tu ai invitat-o, tu ai dat această idee de iubire, iar m-ai invitat chiar aici la dumneavoastră în casă, să ținem cont destul de bine. Pe telefon, mesaje, mii de mesaje într-una, da? Nu mă fraierești tu pe mine, tu ai venit cu un scop precis în această clădire. Eu v-am spus destul pentru de clar. Pentru că domiciliul tău nu este aici. Tu, în mod temporar, ai închiriat, Domnule, ai premeditat. Asta este problema. Problema este că fica dumneavoastră a mușcat momeala asta și s-a dus cu capul înainte. Domnule, și v-a mințit și v-a furat pentru un bărbat pe care îl cunoaște de două luni de zile. Da. Tot prin prisma meseriei mele, eu am văzut Iar enorm de mulți bărbați și femei ea, care o mușcă așa. Urmările pentru ea sunt tragice. Nu înțeleg de ce nu ne-ai zis chestia asta de la început. De ce a trebuit să se ajungă aici? Asta nu înțeleg eu. Pentru că da, mi-a fost rușine. Pentru că da, ce vrei să spun? Tată, m-am îndrăgostit? Da. Îl iubesc de mor? Da. Și înțelegeam, veneai cu el, îl prezentai, spuneai cine e, bă, că ți-ai zis că nu suntem chiar așa de opus, înțelegem. Tată, ești tată de fată, ai o singură fată, cum crezi că ai fi înțeles? Nu-mi spune. Nici măcar mamei n-am putut bine, să-i bine, spun. Hai, gata, las-o, gata, am înțeles. Ai făcut ce ai făcut, împinsă de el, obligată, forțată, nu știu. Acum trebuie să rezolvăm problema cumva. Fata dumneavoastră a fost fericită cu mine, să știți. Două luni de zile. Nu mi-am bătut ai joc de ea, să în halul așa. Care credeți. Da. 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 Dar sunt ferm convins că nevastă ta nu-ți împărtășește viziunea. Dar asta este o altă discuție. Asta, exact. Ai și tu copii. O altă discuție. Ai și tu copii, da? Asta știu. Și trăiesc copiii tăi într-o țară cu oameni ca tine. Da. Deci ai grijă, da? Însă eu nu greșesc la procese, să știți. La mine nu e o greșeală mare. Când la ai sosit tu avocat, atunci o să vorbim. Vorbim și acum. Acum deocamdată nu avem același nivel de discuție. Hai, gata cu pledoarea. Pledoarea trebuia să faceți acolo în sala de judecată. Nu aici cu mine. Și mai e ceva. Două secunde. Aici sunt banii pe care dumneavoastră spuneți că vi-am furat. Nu, sunt aici. Acum aș vrea să văd cum vă duceți la fata dumneavoastră la vorbitor. Așa cum mă duc eu la fratele meu săptămână de săptămână. Să vedem cum vă simțiți.
sau dacă dumneavoastră faceți ceva pentru fata. E simplu, nu? Asta este doar problema mea. Doar problema, da. Pentru unii se rezolvă, pentru alții nu, nu? Da, bine că știu cum stă justiția în România. E foarte clară. Ce veți face? Știu eu ce am de făcut. Complicată situația Dorei. Credulă și îndrăgostită nebunește, ea a căzut în plasa lui Marian. Din niciun punct de vedere, acesta nu a procedat corect. Că nu este doar el vinovat pentru situația creată, este și asta adevărat. Părinții Dorei au și ei partea lor de vină. Ei, de fapt, nu-și cunosc fica, pentru că nu i-au acordat timpul necesar și nici nu au știut să comunice cu ea. Vulnerabilă emoțional, nu este de mirare că s-a lăsat manipulată ușor de Marian, un bărbat matur și mânat de o sete de răzbunare fără limite, capabil inclusiv să o arunce pe Dora în închisoare pentru a-și răzbuna fratele. Însă aici vin cu o observație. În cazul firmelor particulare, poliția nu se sesizează de la sine decât dacă este reclamat un fapt delict de către patron. Mama Dorei își cunoaște acest tatu și cu siguranță nu o va denunța, deși a făcut o faptă penală. Această tristă experiență i-a fost învățare de minte fetei, dar și părinților ei, care vor trebui să înțeleagă că mai important decât copilul lor nu este nimic. Niște militari din Afganistan au solicitat ajutorul. Deci nu-mi vine să cred că pleci. Există și risc. Poți să te întorci acasă între patru scânduri. Știu că o fac pentru un scop nobil, pentru noi doi. Hai noroc. Hai noroc. Băiatul meu e plecat în Afganistan. Te iubesc și știi foarte bine că te las pe mâini foarte bune, da? O să mai rămâi cu mine, că e foarte greu să stai singur așa. Te-am făcut un pescări. Nu este problema mea. Stai puțin! Tu când te vei întoarce din misiune, o să fim trei. Simt că mi-ascunzi ceva. Dovadă sunt filmulețele astea pe care nu vrei să le recunoști. Ce facem? La asta nu mă așteptam. Capul sus, fii bărbat. La revedere. Eu nu ți-am fost prieten niciodată. Și ți-o meriți cu vârf și trebuie să am făcut. Ce se întâmplă? Vreau să aflu adevărul, da? Gata, brec cu mângâiala asta. Crezi că mi-era drag de tine? Știi că nu place asta așa. Păi și ce crezi că de dragul tău făceam așa ceva? Asta a fost planul ei. N-a fost al nimănui. Nu puteam să stau în București singură. Mă mir și eu. Ce ai fața asta așa? Bă, am avut cea mai de zi a vieții mele astăzi. Ce filmare? Ce ai să vezi tu? Ce ai să pățești? Ce o să pățești? Trebuie să intre în operație. Și ce să-ți fac, frate? Tu ai plecat de lângă mine.